Salutare tuturor, eu sunt David și bine v-am regăsit la un nou episod din Clash Royale. În episodul de astăzi vreau să facem câteva trofee, să ajungem pe la vreo 700, dacă putem. Așa, și vedem noi ce mai facem. În rând să ne ducem să upgradăm asta. Nu știu de ce. În fine. 2 ore jumate și aproape am făcut level 4. Ia. Ok. Hai să ne batem. Să vedem dacă câștig. Că nu vă trebuie să o mor. Așteptăm puțin. Și mă gândeam ce serii să mai fac. Ok, ăsta cred că mă bate, nu știu ce să zic. Dar dacă apăr, nu cred. Să punem. Ok. Sigur mă bate, adică nu are cum să mă bată. Singura metodă ar fi ca eu să mă apăr și să-i distrug amândouă în asta. Deci acum o să pun doar pentru că mă apăra. Dacă vreau să așteptăm un minut. Așteptăm că trebuie. În fine. Minus 17 trofee, nu e mult. Ale facem. Da, și mă gândeam ce serie să fac. Și transform și o să ne apucăm de seria asta. Deci. Avem crown chest-ul. Am observat. Să vedem. Da, de ce? De ce? Am pus. Bine. E bun și asta. Așa.
Nu contează că mă distruge nimic pe caun. Ăsta plus ăsta, cred că ar fi o idee bună. Asta. Și asta. Nu, dacă fac așa. Nu. Dacă nu-l distrug, trebuie neapărat nu și minuteta. Nu știu să fac. Da, tot e moarte. Un atacă din două părți, unele trupe prea bune. Da. Ia, stați puțin să vedem. Ăștia, eu vreau să îi fac la nivel mai mare, dar dacă nu pot... Deci, hai să ne gândim puțin. Ăștia sunt buni. Valkyrie, dacă are armi skeleton. Ăsta e bun. Toți sunt buni, dar... Muschetier, cred că... Să înlocuiesc ăsta. Înlocuiesc. Și asta, deci, sper să nu aibă săgeți, pentru că eu o să pun... În fine, nu contează. Chiar dacă îmi distruge... Ăsta le bat, sigur. Nu te ziceam mai pus jump-ul. Deja vede că nu mai are ce să facă. Deci ăștia sunt buni. Ăștia chiar sunt buni. Dar asta stă în spate. Că dacă nu... Dar s-au schimbat multe la jocul ăsta. Și în bine s-au schimbat. Ce pune el? De level 5? Voi vă dați seama cât a scăzut ăsta? Cred că el așteaptă să pun eu, dar el aștept. Let's the match, the match. Bun. Am întâlnit și unul care a ieșit din luptă. În sfârșit. Și asta e bine pentru noi. Pentru că eu pun acum la trupe. Că vreau la viața. Nu știu de ce mai pun eu skeleton arme. Și asta îmi place la jocul ăsta, că deci să stăm toți
Deci dacă pui schelet în armii, se strâng în jurul la ruine. Asta e un pic cam ciudat, dar... Asta e de level 3, la fel ca mine. M-am deci pe toți a distrus. A mea sunt de 5 și lui de 4. Bine că în același timp am folosit și armii skeleton ca să-i blochez de la, dar dar și ca să-l apăr pe ăsta. Vreau să zic. Da, l-am rebat. Pizile mă scuze, ce pot să zic. Filmăm de 11 minute, cred că îl face. Nu ne bate neapărat să de 2 ori dacă câștig repede. Luăm ăsta. Minion, bun. 19 de ăștia? Mo. Da, chiar, hai să dăm level up. Bine, dăm level up. Bun. Cu level 4. N-a făcut? Ba da. Așa. Bun. Asta cred că o să-l deschidem, o să fac... nu știu ce să zic. Cred că o să pun pauză la video, mai ținem puțin și mă întorc după ce m-am bat când apare cea. Nu peste 2 ore când se face el. Așa. Da, mă bate. În fine. Nu contează asta. Contează că am luat acestul. Și ne reîntoarcem când o să fac asta la 14 emeralde sau diamante, ce astea, cum vreți să le spuneți. Așa, deci ne vedem atunci. Ok, și ne-am întors. După cum vedeți, putem să le deblocăm acum, că nu mai îmi trebuie astea, emeraldele, și-or fi. Minios, bun, goblins, bun. Bun, am deblocat-o. Ok. Așteptăm să-i facem doar la level 3. Așa. Ia stați puțin. Și zic să ne mai batem o dată.
Da. Un pic mai încet. Așa. Ok. Am uitat că filmez. Bun. Ăsta nu știe mai deloc să joace. Larifari. Larifari, nu știu. Și... ia arena 4. Unele sunt odată cu câte mai multe carduri și de-aia le ziceam. Sarta în lac. Bine, sper că v-a plăcut episodul. Aici încheiem și noi. Dați like, abonați-vă și ne vedem data viitoare. Pa, pa!